Realitatea e dură. Datele statistice oficiale sunt departe de realitate. În Moldova sunt mii de copii care cresc fără părinți, lipsă de igienă, lipsă de mâncare, lipsă de educație. Există o speranță. Elimul Nou este primul și unicul liceu creștin din Republica Moldova. Cu susținerea postului de televiziune Vision Norge, această instituție de învățământ oferă studii preșcolare, gimnaziale și liceale de înaltă calitate. Copiilor li se predau materiale de învățământ în paralel cu adevărul Sfintei Scripturi. Clădirea proaspăt construită a liceului este bine dotată cu cantină, sală de sport spațioasă, săli de clasă luminoase, sală de calculatoare, bibliotecă, laboratoare. Echipa didactică este alcătuită din oameni născuți din nou, profesioniști de excepție, care investesc performanțele lor în copiii cărora le predau. Școala noastră oferă învățământ gratuit și celor mai defavorizați copii, care provin din familii social vulnerabile. Unii din ei locuiesc în cele 10 case ale orfelinatului de tip familial înființat de Biserica noastră Philadelphia. Alec este un copil care a fost adus în orfelinatul nostru la vârsta de 3 ani. Nu mergea, nici nu vorbea. Provenind dintr-o familie greu depravată, recuperarea lui emoțională și fizică a necesitat eforturi, dar s-a meritat. Mulți copii din familii necredincioase se întâlnesc cu Dumnezeu și sunt transformați prin înnoirea minții și a inimii. Aceasta îi ajută să-și schimbe direcția vieții, ajungând să se încadreze în societate ca și oameni de succes. Nadejda a crescut în una din familiile orfelinatului nostru. Acum este studentă la Colegiul de Arte, bucurându-se de succese în domeniul său de activitate. Ana a crescut și ea în orfelinatul nostru. A fost elevă la Elimul Nou, iar acum, după ce a absolvit colegiul pedagogic, este profesoară aici. Raisa este studentă la Academia de Studii Economice, în paralel este și angajată în acest domeniu de activitate. Petru este student la Universitatea de Medicină. A ales această facultate pentru că are mari planuri pentru domnul activând în acest domeniu. Sunt copii ale căror viață a fost schimbată datorită celor care au investit în ei.